Salutați bine, Axi, la un nou vlog de Roblox, adică v-ați ascunselea, da. Roblox, v-ați ascunselea. Aici, eu de parcă cred că am murit, că da, pe video încă nu mă dăm. Hai să vedem oamenii ăștia, mamă, deci uite unde s-a ascuns ăsta. Ăsta e Grăsanu. Grăsanu Nicolaicu. Uite, like. Șoricel. Am deci unde s-a băgat? Cum? Bye! Mă, de la avea Robux. M-am găsit. Mamă, dar asta e bunicel. Mamă, uite, mamă, unde-i ăsta? Ai de viața mea, ăsta are Bug și asta, nu știu. Ăsta cred are. Ăsta normal. Ăsta. Mamă, doi oameni. Te-au văzut prințesă. Mamă, un om. Care e acolo. Să văd că nu știu ce, doamne. A, bă, nu. Nu-mi fugi, bă. Mamă, deci ăsta câștigă. Ce? Gata, mai. Bă, prind-o. Hai, mă, prind-o, te rog. Bă, stați. Așa. Că n-am știu. Bă, prind-o, bă. Doamne. Ba, mă, cred că nu a prins. What? Ce, doamne, arată așa, ori și ăsta avea Robux. Hai, vedem. Ce mapă ne mai pică. Mă, stați un pic. Așa. Așa. Mamă, de KitKat. KitKat. Mamă, deci atâta vreau să nu fi eu. Mamă, ce bine. Turcoaz, pati. Nu știu cât. Pardon. Mamă, e băiat ăsta. Bye. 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 Ce că la noi. Bye. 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 Așa. Bum. Bum. Uite pe remana. Ce capul. Acolo sus în durapiorul ăla îi tu. Stai că uite la ei. Bine, pe fata